Bună ziua, bine v-am găsit! Sunt Bianca Dragomir și vă invit să discutăm noi aspecte la o nouă ediție Cronici Astrale. Suntem într-un an de schimbări, asta e, dar bineînțeles că începem săptămâna cu energii noi. Jupiter este deja intrat în Rac, Saturn este în Berbec și nu am scăpat de quadratura Jupiter-Saturn. Anul trecut a fost Jupiter în Gemeni, Saturn în Pești. Am intrat în retrogradare, am revenit, dar quadratura, aspectul acela de quadratură dintre cei doi a persistat destul de mult timp. De data aceasta o să fie mai scurt și mie mi-a atras atenția foarte mult. Este, cred că, din perspectiva mea, aproape cel mai important aspect al săptămânii. Bine, avem și o conjuncție importantă, Soare-Jupiter. Când Soarele și Jupiter se întâlnesc, lucruri frumoase apar, deci nu e totul chiar atât de negru. Dar începem săptămâna cu schimbări, cu planete noi, în zodii noi, cu energii noi. Nu aduc neapărat elemente de stabilitate. Anul acesta este sub auspiciul schimbării. De asta, pentru că este un an destul de instabil, toată omenirea e în această situație, nu doar noi ca țară, și nu e prima dată în istorie când se întâmplă acest lucru, deci avem nevoie de tărie de caracter și de rezistență, dar rezistență în credință mai mult, nu să ne opunem schimbării. Încercam să iau așa pulsul societății și nu am început anul cu dreptul. Am început cu destul de multe tensiuni, cu planete multe retrograde, cu Marte retrograd, dar e bine, pentru că aceste aspecte tensionate de care noi ne ferim ne aduc evoluția și în aceste perioade unii oameni poate pică, dar alții se ridică. Deci nu e chiar atât de grav. Chiar dacă suntem bombardați cu frică peste tot, trebuie să ne găsim tăria de caracter și să rămânem în picioare. Și capacitatea de detașare joacă un rol foarte important în toate aceste tensiuni. Dacă ne gândim la ființa umană, în aceste vremuri instabile apar nesiguranța și anxietatea, pentru că mintea are nevoie de previzibilitate pentru a se simți în siguranță. Mai apare și nevoia de control. În lipsa unui mediu stabil, omul încearcă să controleze tot ce poate, rutină, informații, relații. De cele mai multe ori se poate agăța și de idei rigide, de teorii ale conspirației ca o formă de ordine în haos. Crizele acestea aduc întrebări profunde. Cine sunt eu? Ce contează cu adevărat în lumea asta? Ce se va întâmpla cu noi? Cred că e pe buzele tuturor. Dar de multe ori, de cele mai multe ori, omul cade în deznădejde. Asta e tendința. Și sunt mulți oameni care consideră că nu se mai schimbă nimic, că nu se mai întâmplă nimic, că o să fim rău. Dar asta este doar faptul că a fost atât de multă nesiguranță în jur, planetele au făcut schimbări și de asta avem nevoie de tărie de caracter. Deci chiar dacă noi simțim instabilitatea, incertitudinea, haosul, ca pe niște provocări existențiale, aceste vremuri ne oferă oportunitatea de a fi mai conștienți, mai profunzi și mai autentici. Iar timp de un an de zile, după cum spuneam, a fost prezentă această quadratură dintre Saturn, care e planeta maturizării și marele profesor, așa îl numim noi, și Jupiter, planeta expansiunii, dar este și planeta oglindă, pentru că amplifică ce găsește. Dacă Jupiter vine într-o casă, nu știu, pe un ascendent și găsește instabilitate și emoții profunde, s-ar putea ca acest Jupiter, în special la ascendent, să transforme aceste lucruri într-o poftă de mâncare, nativul căutând să mănânce tot mai mult și să se leagă cu câteva kilograme în plus, pentru că a amplificat această anxietate și mai mult.
Și spuneam de faptul că Thomas Edison e o figură foarte importantă a istoriei. Este el cel care a inventat becul. Avea această quadratură dintre Saturn și Jupiter. Mulți se feresc de această quadratură, dar quadraturile sunt niște lucruri foarte benefice într-o hartă de om, pentru că indică evoluție. Și avea fix quadratura asta, Jupiter-Saturn, pe Gemeni și Pești. Edison e o figură marcantă, știm cu toții. El nu a reușit din prima cu becul, nu a avut succes. A încercat de 1000 de ori până a reușit. Și a spus că fiecare încercare eșuată a fost un pas în procesul de invenție, nu a fost un eșec. Saturn în quadratură cu Jupiter nouă ne-a adus testul răbdării. Ei ne-au învățat că există eșecuri care te ridică și succese care te doboară. Poate că mulți ne-am lovit de teste, de trădări, de dezamăgiri, de tot felul de evenimente neplăcute, dar ele au venit în viața noastră ca să ne ajute să evoluăm. Adică fiecare om care dezamăgește, care trădează, e un semn prin care Universul ne spune că e timpul să ne uităm mai atent la noi, la granițele pe care trebuie să le punem, la stima noastră de sine, la cât de mult ne ascultăm intuiția. Nu toți oamenii sunt meniți să rămână în viața noastră, mulți sunt trecători și este normal acest lucru, iar din păcate mai sunt și oameni care vin să ne învețe lecții dure, dar necesare. Încrederea într-un om nu înseamnă naivitate. De multe ori, după dezamăgiri, mi se activează orgoliul care nu acceptă situația, nu o înțelege și rămâne într-un stadiu de victimă și atunci ne izolăm, rămânem dezamăgiți pe persoana respectivă, dar și pe noi. Cum am permite să mi se întâmple asta? Probabil de multe ori ne întrebăm. Cred că ar trebui să ne iertăm și să ne păstrăm tărie de caracter, prin curaj și să rămânem deschiși, chiar și după ce am fost răniți. Dar să rămânem mai atenți, mai selectivi. După trădare sau dezamăgire viața merge înainte, poate chiar mai bine decât credem noi. Dar trebuie să permitem să vedem lucrul ăsta. Saturn a cerut întotdeauna structură și Saturn a cerut structură în haos și încă ne cere. E un lucru destul de greu de făcut, poate, dar nu imposibil. Saturn în Pești ne-a pus în fața unor renunțări, unor teste de maturizare emoțională și ne-a îndemnat să învățăm iertarea. De asta, poate, mulți am avut activată rana de abandon, am avut dificultăți în a avea încredere în oameni, în instituții, în autorități, dar ne-a pus în fața testului de credință. Jupiter în Gemeni a căutat sens, a căutat idei, colaborări, expansiune și învățare și poate de multe ori ne-am confruntat cu multe lupte de ideologii. Într-o zi găseam o informație și în alta apărea aceeași informație, dar cu o altă concluzie și de cele mai multe ori Jupiter în Gemeni a adus haos și manipulare și multe informații sucite. Pur și simplu n-ai mai știut ce să mai crezi. Pentru că cei doi maestri au fost în quadratură, a fost un conflict între ce simt și ce gândesc. Jupiter vrea deschidere, Saturn pune frână. Energia de Gemeni vrea totul repede, acum, aici, pentru că se plictisește. Iar energia de Pești se pierde în visare. Nu este o energie foarte hotărâtă și de multe ori rămâne în confuzie și nu dorește să renunțe ușor. Am văzut și energia aceea de neîncredere în propriile convingeri. A fost o permanentă oscilare între entuziasm, adică energia de Gemeni, și scepticism, energia de Pești, Saturn în Pești. De asta poate de mulți dintre noi am fost pe principiul am descoperit adevărul, urmat de un puternic nu mai cred nimic. Cei doi ne-au învățat că uneori se poate înțelege totul cu mintea, dar cei doi ne-au învățat că uneori nu poți să înțelegi totul cu mintea, deci e nevoie de lucruri, să nu fii chiar atât de rațional, dar nici să lași rațiunea deoparte, pentru că nu ne putem detașa complet de ea. De asta, în tot acest haos informațional și mental, au venit să ne ajute să renunțăm la superficialitate, să ne găsim un echilibru interior, să fim stăpâni pe noi, să avem răbdare,
cu noi, cu ceilalți și să ne păstrăm credința, tăria de caracter, pentru că astea au fost temele principale ale acestei quadraturi. Ideea e că am scăpat de energia de pești și de gemeni și vin pe energia de berbec și de rac, dar nu durează mult. Nu o să mai dureze așa de mult ca quadratura de anul trecut. Dar ce înseamnă asta? Jupiter e în rac de pe 10 iunie, Saturn a intrat în berbec de pe 25 mai, cred că până pe la mijlocul lunii iulie, dar concluzia este așa, pentru că această quadratură e activă în săptămâna ce urmează, se schimbă un pic situația, pentru că avem quadratură pe semne cardinale și ne avem pe Jupiter în rac, poziție de exaltare, deci nu mai este în exil ca Jupiter în Gemeni, dar se va lua la puricat conceptul nostru despre siguranță și autonomie. Cât a fost în Gemeni Pești, am renunțat la tot ce nu era bun, am creat o structură nouă, am încercat să înțelegem granița dintre nevăzut și rațional, teluric cosmic, dar berbecul vrea independență, vrea curaj, racul este mai securizant, gândește de 2 ori înainte să taie. Ne putem lovi de impulsuri de acțiune în anumite domenii, dar vine din spate energia asta de constrângere, de frustrare și poate să persiste pe alocuri și frica de eșec. Cele două planete pot aduce anumite crize de identitate, anumite blocaje emoționale, poate să fie posibil și un deșert sentimental. Nu mai simt nimic. Lumea asta atât de rea mi-a blocat toată iubirea. Nu mai există iubire. Poate să fie și acest sentiment. Sau ezitări în luarea deciziilor. De asta avem nevoie de deschidere și de adaptabilitate. Un exemplu, nu știu, vrei să-ți începi propria afacere, asta e energia lui Saturn în berbec și ai un loc de muncă stabil deja, care îți aduce bani, te asigură foarte multe lucruri, dar nu mai vrei să te duci să stai în jobul ăla pentru că ești într-o rutină și te-ai cam săturat. Aceleași oameni, aceleași acțiuni, același birou, nu mai simți că îți mai aduce foarte multă expansiune. Dar îți aduce securitate financiară, Jupiter în rac. Și vrei să dai demisia, pentru că vrei autonomie mai multă. Dar apar tot felul de frici. Că e inflație, că se măresc taxele, dacă eșuezi, dacă nu-ți reușește afacerea, dacă îți apar tot felul de frici în minte și cam asta este energia de quadratură Jupiter în rac, Saturn în berbec. Deci acțiunile, vom avea impuls de a vrea să facem lucruri, dar vom avea tendința să dăm în spate și să ne gândim de 2 ori mai mult, bineînțeles, cu anumite frici. Dar mai este și soarele implicat, care e și el în rac săptămâna asta și face și el quadratură cu Saturn. O quadratură Saturn-Soare poate să însemne alte gânduri, alte obstacole care îți taie fața, ca să zic așa. Deci, soarele ține de nativ, de autoritate, de strălucire, de drumul lui în viață, pentru că e în quadratură cu Saturn. Aceste frici ar putea fi amplificate și mai mult săptămâna asta. Deci ne vom lupta cu fricile în această perioadă, de asta e importantă credința, ancorarea în realitate și tăria de caracter. Pentru că de cele mai multe ori depinde de noi cum gestionăm crizele noastre. Mintea este pilonul central și nu o să existe o perioadă perfectă în care totul merge minunat, e roz și frumos. Mereu vor fi tensiuni, chiar și în cea mai prosperă perioadă a noastră. Deci, nu știu, poate să fie România ca Dubai. Tot va fi bine și rău, pentru că avem nevoie de lucrurile astea. N-are rost să ne luptăm cu rău, ideea e să echilibrăm lucrurile, nu să ne lăsăm înghițiți de aceste situații și să rămânem blocați în propria noastră viață, așa cum a făcut Thomas Edison. Doamne, vreau să inventez becul, nu mă interesează. Am eșuat, ok, hai să mai încerc. Și la final a avut succes. Avem și o lună nouă săptămâna asta, în rac,
Știm că racul guvernează casa a patra. Luna e în domiciliu în rac. Și poate să ne aducă în această săptămână ne poate aduce o redefinire a locului nostru. De locuit, de naștere, poate veni cu inițiative practice, pentru că face sextil cu Marte în Fecioară și aduce iertări, detașări legate de membrii familiei, de familie, de mamă, de tată. Vom simți nevoia să sărim mai mult în ajutor părinților, copiilor, a tot ce ține de membrii familiei. Și este o săptămână în care ne valorificăm mai mult ideile originale, ne gândim mai mult la patrimoniu, vom simți nevoia să petrecem mai mult timp cu cei dragi și cei dragi ne vor sensibiliza mai mult. Marte aduce și un potențial pentru organizare, pentru muncă practică, că e Marte în Fecioară, atenție la critici, atenție la sindromul salvatorului. Când energia securizantă a racului se întâlnește cu energia Fecioarei, putem să sărim prea mult în ajutor și să-i minimalizăm pe ceilalți și să nu le dăm dreptul la replică și la acțiune, pe principiul eu știu mai bine decât tine, deci lasă-mă să te ajut. Acest lucru nu e foarte productiv pentru că poate crea frustrări uneori și cu Saturn în berbec, care se află și el în quadratură, e o luptă de autonomie mai pronunțată. Deci există conflicte din cauza independenței, ca să zic așa. Avem nevoie să învățăm puterea asertivității cu acest Marte în Fecioară și cu Saturn în berbec. Deci exprimați-vă opiniile într-un mod diplomat. Un alt aspect important este Uranus în Taur în grad anaretic, am ajuns și în ziua asta. Până pe 7 iulie, așa va fi. Uranus în Taur a fost din 2019 și ne-a adus multe lucruri în viața noastră. Am văzut cum vremea a luat-o razna, am avut parte de pierderi de resurse, salina Pride, alunecări de teren, inundații, care au dus la pierderi de vieți omenești, pierderi de animale, de pământ, de case, tot ce ține de Taur. Uranus în Taur s-a ocupat de tot ce ține de bani, de mâncare, apă, vreme, confort, frumusețe, categorii de frumusețe, pentru că Taurul e guvernat de Venus. Am văzut cum muzica, arta au suferit transformări, am văzut cum ne-am dus în extreme cu dietele, brusc, tot ce mânca era prost, nu era bun. Au apărut pe internet o felul de oameni care spuneau ba nu e bine să mănânci grăsimi, ba ouăle nu sunt bune, ba carnea nu e bună, ba lactatele sunt nu știu cum. Deci toată lumea s-a dus într-o extremă cu dietele. Au fost și oameni care au promovat stil de viață nesănătos, consumând doar socuri și apă și apoi, bineînțeles, că au murit. La un moment dat, poate mulți dintre noi nici nu au știut ce să mai mănânce, pentru că tot ce ni se prezenta era greșit. Deci, na. Uranus în Taur a adus și multe rupturi bruște de anumite valori, de anumite structuri. Tot ce a fost vechi și stagnant a suferit modificări. Sistemul de valori personale poate că a fost dat peste cap în ultimii 7 ani. Aveți identitatea de gen. Sunt femeie, sunt bărbat, sunt cățel, sunt pisic. Eu ce sunt? Unde sunt? Bine, și-a băgat coada și Neptun în Pești, care a adus foarte multă confuzie, pentru că a făcut aspect cu Uranus. Dar ei doi împreună ne-au adus în stadiul în care am auzit și pescăruși mieunând. Eu am auzit pe internet un pescăruș care mieuna. Oricum, acum e într-un punct de intensitate maximă care exprimă urgență, uneori exagerare și criză. Și până pe 7 iulie e posibil ca valorile noastre să mai fie date peste cap. Pentru că trecem la un nou sistem de valori. Și tot ce ține de vechi și nefolositor trebuie să cadă acum, nu peste un an. Uranus în Taur poate aduce zguduială, nu știi ce face Uranus în Taur, nu poate să-l controleze nimeni, face ce vrea el e șmecher. Deci de la zguduială în conștiință până la zguduială de pământ, pentru că Taurul guvernează pământul, deci nu este
exclus să auzim pe pământ, undeva pe globul ăsta pământesc de vreun cutremur. Nu m-ar mira să intre în discuție și o reorganizare administrativ-teritorială, adică să se, comaseze anumite sate. De exemplu, un sat cu 3 locuitori să dispară și să fie lipit de un alt sat care are mai mulți locuitori. Cam ăsta ar fi exemplu. Deci va fi o luptă între libertate și siguranță. Dacă nu ți-ai construit până acum o identitate de valori stabilă, puternică, o stimă de sine, posibil să te confrunți cu stres, cu confuzie, cu anxietate. Deci cam fiecare va fi zdruncinat, mai mult sau mai puțin. Uranus aduce eliberare în perioada asta, inevitabilă. Adică sistemul de valori sistemul financiar va fi zguduit și el cel mai probabil. Avem nevoie de multă deschidere și de multă capacitate de adaptare în această perioadă, pentru că lumea va fi zguduită. Nu prea poți să controlezi ce aduce Uranus, dar poți gestiona ce aduce Uranus. Și dacă am vorbit despre aspectele generale, să trecem și la fiecare ascendent în parte. Încurajez în continuare să vă ascultați la ascendent, nu la zodia la care aveți soarele, pentru că la aspectele generale se potrivește mai bine la zodia la care ai ascendent. Și am ajuns la ascendentul în Rac. Nativii cu ascendent în Rac au o săptămână tensionată la muncă, în zona carierei. Avem de-a face cu o conjuncție importantă Jupiter-Soare în Rac, la ei pe casa 1, deci este un aspect de expansiune în care sunt văzuți mai bine, au idei, au inițiative, dar poate apărea o tensiune pe locuri pentru că marele profesor Saturn la ei în casa carierei și se pot confrunta cu limite. Adică ei vor să facă, au idei, dar vine cineva și nu-i convine ceva și se opune și spune că nu e rentabil, că nu sunt bani. Adică pot apărea niște blocaje, așa că au nevoie de răbdare ca să realizeze ceea ce își propun. Pentru oamenii care au deschidere la public, persoanele publice, adică până la ascendent în Rac, ar putea să se confrunte cu diferite critici dure de la cei din jur. Este un moment când, în ciuda dificultăților sau a frustrărilor pe care le pot obține, trebuie să nu își piardă speranța. O mică atenție la posibilă tendință de idealism, dată de quadratura Neptun-Jupiter sau de supraestimarea propriei direcții. Jupiter vă poate amplifica ego-ul foarte mult sau există și posibilitatea să aveți așteptări mult prea mari. Saturn poate să vă aducă anumite presiuni din partea organelor de autoritate și de cele mai multe ori responsabilități copleșitoare. E conflictul dintre cine vreau eu să fiu, Jupiter-Soare, și ce trebuie să fac, Saturn pe casa 10-a. E un test de maturitate prin care racii trec și grijă mare la emoțiile care vă trec pragul sufletului, pentru că un Jupiter peste ascendent oferă și poftă de mâncare. Asta înseamnă că vă puteți refugia în mâncare și să vă alegeți cu câteva kilograme în plus în urma provocărilor care vă aduc stres. Nu vă temeți să arătați cine sunteți. Țineți minte, regele e rege și în popoul gol. Așa că puteți depăși aceste obstacole cu bine, după muncă și răsplată. Venus pe casa 11 vă poate ajuta cu un cerc social bogat, deci echilibrați stresul de la muncă cu prietenii. Pentru nativii cu ascendent în Leu, este un test de încredere în această perioadă. Jupiter aduce acolo optimism și au nevoie să lase lucrurile să se petreacă așa cum trebuie. Pot fi testați pe frici, pe încredere, pe răbdare, lei în această săptămână. Deci atenție la sindromul impostorului, care poate fi prezent în încercările prin care au trecut leii de anul trecut și până acum le poate da o încredere în ei mai scăzută și un dezechilibru între entuziasm rapid urmat de o atitudine în genul nu-i de mine, n-am eu șanse. Nativii cu ascendent în Leu au nevoie de tărie de caracter în această perioadă și să conștientizeze că Jupiter în exaltare la ei în casa 12-a, atâta timp cât sunt pe drumul cel bun și își urmează dorințele, Jupiter e și un bun protector. Mulți nativi, dacă își ascultă intuiția cu adevărat, vor simți că toate sunt la timpul lor
și vor simți și protecție divină. Luna nouă în casa 12-a poate aduce schimbări interioare profunde. Casa 12 este legată de inconștient, de vise, de spiritualitate, de lucruri ascunse. Mulți nativi cu ascendent în leu vor putea să vadă partea nevăzută a lucrurilor și asta este bine pentru că pot trece mai ușor de provocări. Este și un moment de curățare karmic pentru ei, e un moment în care poate vor simți nevoia să se retragă în locuri încărcate energetic și foarte bine fac. Pentru cei care nu sunt în armonie cu sinele lor, pot experimenta în această săptămână o perioadă de confuzie, de anxietate sau de oboseală mentală. Saturn pe casa nouă îi poate determina pe lei să-și pună multe întrebări care să epuizeze, deci încercați să rămâneți ancorați în realitate, dar nu fiți prea realiști, găsiți un echilibru. Cu Venus pe casa 10 aveți carismă la public, Venus în Taur este în domiciliu și vă poate aduce vizibilitate acolo, așa că puteți fi purtătorul de cuvânt în echipa voastră, în familia voastră, deci aveți curaj. E o săptămână în care reușiți să obțineți beneficii la locul de muncă prin carismă și puterea voastră de diplomație. Pentru nativii cu ascendent în Fecioară, au o săptămână destul de ofertantă la tot ce ține de grupuri de prieteni, la ieșiri. Cei care au un mesaj de spus pot fi ascultați, au carismă să atragă masele de oameni, privirile vin către ei. Jupiter și Soarele sunt pe casa 11 și cu Marte în Fecioară în prima lor casă au energia necesară să iasă în față și să vorbească. Reușesc să preia inițiativele și au un optimism mai crescut, lucru care îi ajută să se vindece de posibilele probleme de sănătate cu care probabil s-au confruntat în trecut, dar au și puterea de a da la spate posibilele critici care pot apărea de la cei din jur. Sunt deschiși către cunoaștere și vor să descopere, vor să iasă, vor să se ducă, să plece din orașul lor natal și probabil că săptămâna va veni cu niște propuneri de călătorii interesante, unde vor vedea locuri noi care să îi împlinească. Cu Jupiter în casa 11 vor fi mai atenți la oamenii din anturaj și chiar se vor apropia de unii considerându-i familie. Deci va fi o perioadă în care vor găsi o familie în prietenii lor. Atenție însă să nu se culce pe ureche și să nu se piardă într-un ideal și să rămână totuși atenți și ancorați pe pământ, pentru că Jupiter în Rac momentan face quadratură cu Saturn și cere responsabilitate, atenție, maturitate, pentru că poate aduce și anumite pierderi necesare. De fapt, cred că trec printr-un test în care vor afla cine le e prieten și cine s-a prefăcut până acum și doar cei care trec testul realității și al sincerității vor fi considerați de Fecioare ca și familie. Să-și păstreze credința dacă întâmpină mici blocaje în împlinirea anumitor dorințe. Tot în casa 11 este luna nouă, deci e un moment bun pentru intenții, începuturi noi, pot cunoaște persoane noi, pot începe proiecte noi unde sunt implicați mai mulți oameni. Sunt foarte susținuți dacă vor să înceapă ceva nou pe internet, să zicem, și au mai multă expunere. Pentru cei cu ascendent în Balanță, vine o săptămână bogată la locul de muncă, pe ei îi așteaptă mai multe responsabilități, nativii strălucesc, pot primi o avansare la locul de muncă, pot fi puși în funcții de responsabilitate și asta le aduce venituri în plus. Cu Jupiter-Soare în conjuncție pe casa 10, nativii cu ascendent în Balanță, dacă așteptau o avansare, acum e momentul să discute, sau poate nici nu o să mai fie nevoie pentru că vine totul de la sine. Ba mai mult, vine și luna nouă în Rac, tot pe casa lor 10, un prilej minunat care le va aduce începuturi noi. O lună pe casa 10 îi face pe nativi, oameni de încredere în fața șefului, așa că nu mai stați, mergeți să discutați despre un post nou sau puteți să vă căutați de muncă, sunteți bine susținuți. Un lucru la care să fiți atenți, posibil să fie nevoie să găsiți un echilibru între succesul public și angajamentele personale sau parteneriatele importante. E posibil să fiți împărțiți în mai multe responsabilități și să vă fie greu să gestionați, e nevoie de o organizare mai bună în viața voastră. Saturn pe casa 7 aduce lecții despre maturizare, despre seriozitate, dar și pentru că în semnul berbecului poate să vă facă un pic mai impulsivi și această impulsivitate să fie înnăbușită un pic.
Marte în casa 12 vă poate da o stare de nemulțumire în anumite momente și în sensul că începeți să dați atenție prea multă detaliilor și acest lucru poate să vă facă să fiți nemulțumiți în timpul acestui tranzit. Fiți atenți la autosabotaj, fiți atenți la critica excesivă și asupra voastră și fiți atenți la o stare de neliniște care se poate instala. Nativii cu ascendent în Scorpion se concentrează pe o rutină din viața lor, pe rutina din viața lor. Saturn proaspăt așezat la ei în casa 6-a îi poate determina să facă curat prin debara, să-și reorganizeze casa, să se mute. Poate spațiul în care locuiesc nu le mai priește și e prea mic sau pur și simplu viața îi determină să plece. Mulți se gândesc la corpul lor mai mult și sunt dispuși să facă modificări în dieta lor, poate vor să se apuce să facă un sport, alții vor mai multă libertate la locul de muncă, influența lui Neptun se simte și doresc mai multă poezie la locul de muncă. Conjuncția Soare-Jupiter îi duce cu gândul la alt tărâm, la alte călătorii, la alte studii. Mulți nativi sunt dispuși să înceapă ceva nou în viața lor, alții își cumpără un bilet de avion și pleacă haihui prin lume. Alții visează departe, dar cert e că nativii cu ascendent în Scorpion vor să iasă din rutină pentru că au mai mult chef de viață de când Saturn din Pești a ieșit din casa lor 5. Se gândesc mai des la dragoste, la distracție, la ieșiri cu prietenii, la sport, vor să se schimbe, se gândesc să-și schimbe hainele, coafiura, cu Lilith peste ascendentul lor, care va face trigon cu Soarele și Jupiter în Rac, probabil nativii cu ascendent în Scorpion vor face vizite pe la clinicele de estetică, pentru că vor să fie și mai magnetici decât sunt, sau alții își vor schimba look-ul. Și asta poate să le înflorească viața sentimentală și să aibă parte de evenimente romantice, pentru că Venus e la ei pe casa 7-a și, bineînțeles, le înflorește viața sentimentală, îi face mai atractivi în fața partenerului, le aduce mai multă armonie și fericire. Cu Marte în tranzit pe casa lor 11, nativii cu ascendent în Scorpion își pot face cunoștințe noi, se pot revedea cu prietenii dragi, sunt predispuși la câștiguri mici, un prieten le face cinste, sunt scoși în oraș, merg la un concert. Casa 11 e casa dorințelor și așa, ca să fiți pe cai mari și să manifestați, e bine să manifestați ce vă doriți, pentru că nu știți când vi se împlinește dorința. Nativii cu ascendent în Săgetător au o săptămână optimistă, o săptămână norocoasă, cu încredere în drumul lor, cu expansiune, regenerare. Conjuncția dintre Soare și Jupiter e pe casa 8 și la ei aș putea spune că e o poziție benefică. Aceștia au o carismă mare, dar și o forță interioară care le dă o stimă de sine crescută. Și automat mai mult lipici la oameni. Nativii cu ascendent în Săgetător pot atrage bani, sponsori, investiții, pot obține credite, parteneriate benefice, deci aș putea să zic că au un timp foarte benefic. Marte în Fecioară situat în casa 10 la ei le oferă ambiție, energie, dar și perfecționism profesional. Deci, nativii cu ascendent în Săgetător vor face lucrurile la alt nivel, la un nivel mai înalt. Voi vă afirmați prin competență și nu veți vrea să fiți doar șefi, veți dori să fiți cei mai buni în ceea ce faceți. Atenție însă la exigența care ar putea fi la cote mari și puteți să fiți prea critici cu subalternii. Marte pe casa 10 poate aduce și epuizare, deci munciți cât puteți, nu faceți excese. Mercur în Leu proaspăt sosit pe casa lor 9 le va face discursuri puternice, cu o exprimare grandioasă, opinii puternice și o exprimare cu autoritate. Aveți o energie pentru a inspira pe ceilalți, pentru că vă exprimați cu mai multă pasiune. Un lucru la care să fiți atenți, puteți avea impresia că doar ideile voastre sunt corecte și puteți exagera pe alocuri, mai ales în dezbateri. Deci trebuie să învățați să acceptați și părerile celorlalți, chiar dacă nu sunt la nivelul vostru. Pentru nativii cu ascendent în Capricorn, aș putea să zic că au mai multe responsabilități în casă sau se confruntă cu mai multe bătăi de cap. Au acte de rezolvat, au de chemat instalatorul, zugravul, poate au nemulțumiri legate de echipa cu care lucrează pentru casă sau de membrii familiei. Unii poate câștigă o moștenire. Aș putea să zic că vin peste evenimente legate de casă,
și relaționale, dar vin în cascadă pentru că Jupiter e conjunct cu Soarele și amplifică evenimentele și nu toate sunt ușor de dus. Apar și niște blocaje pentru că e și quadratura cu Saturn. Pot fi nemulțumiți, pot avea o dorință prea mare de perfecționism, poate au o altă viziune față de partener, mai precisă, mai justă, mult prea rațională, prea riguroasă și conflictele pot fi de ordin ideologic. Aici e influența lui Marte în casa nouă. Săptămâna aceasta, pentru nativii cu ascendent în Capricorn, e necesar să conștientizeze mai mult ce se întâmplă în jurul lor, pentru că își pot sabota relațiile din frica de a pierde controlul. Încercați să evitați sacrificiu extrem pentru familie sau parteneriate, deci încercați să evitați să vreți să salvați tot. Jupiter în casa 7 dorește expansiune, evoluție, siguranță, mai mult bine, mai mulți bani, iar Saturn în casa 4 vrea control, stabilitate și atunci apare acest conflict între viața de familie și viața personală și nevoile relaționale. Dar aveți putere de reformă. Puteți fi reformatori tăcuți și eficienți care schimbă lumea prin fapte. Aș zice să stăpâniți arta asertivității, pentru că veți putea muta munții din loc prin atitudine. Luna nouă în Rac poate să vă aducă idei bune, vă poate ajuta să vă convingeți oamenii din jur, vă oferă soluții practice și vă susține să vă apucați de studii, de călătorii, aveți carismă la public, așa că sădiți intenții la tot ce ține de proiecte. Poate reușiți să negociați un contract bun, să vă asociați cu parteneri importanți, dar o mică grijă și la dușmanii pe față. Cei singuri sunt susținuți să găsească un partener potrivit pentru ei. Atenție însă la idealizarea relației, la proiecția de nevoie de siguranță asupra altora, așteptând ca partenerul să vă îndeplinească nevoile. Atenție la teama de a fi vulnerabil. Neptun în Berbec e în casa 4 și vă poate influența puternic în această lună nouă, amplificând idealizarea imaginii de familie sau de relație sau de locuință. Pentru nativii cu ascendent în Vărsător, săptămâna aceasta se anunță a fi cu multă acțiune în zona comunicării și a rutinei de zi cu zi. Sunteți mai predispuși să fiți mai protectori, mai grijuli față de cei din jur, mai empatici, deci încercați să vă păstrați autoritatea blândă și să vă păstrați optimismul, pentru că e din plin și vă ajută să găsiți soluții practice în tot ce ține de organizarea de casă, din viața dumneavoastră și din munca dumneavoastră. Puteți atrage oportunități la muncă, grijă la stres, asta ar fi o provocare pentru că Racul e sensibil emoțional și pentru că poate vă puteți neglija emoțiile. În zilele de 27-28, încercați să nu luați lucrurile foarte personal. Există o tendință de autocenzură și să apară acel sentiment de nod în gât și să nu puteți să vă exprimați într-un mod echilibrat. Ori chineți în voi și explodați plin de nervi, ori vă abțineți și faceți implozie emoțională. Acel Saturn din casa a 3-a vă poate oferi o anumită rigiditate în exprimare sau poate nu reușiți să vă găsiți cuvintele potrivite. V-aș recomanda grijă la relațiile cu vecinii, frații și surorile, grijă la condus, să aveți mereu toate actele mașinii, carnetul, să respectați semnele de circulație. V-aș recomanda să nu exagerați cu grijă față de ceilalți, iar această quadratură dintre Saturn, Berbec și Jupiter în Rac vă recomandă să găsiți un echilibru între precauție și încrederea în ceilalți, încrederea în viață. Marte din casa 8 în Fecioară vă poate da o tendință către o reprimare a furiei și face aspect de sextil cu Jupiter și Luna nouă, de aici necesitatea de a găsi un echilibru. Pentru nativii cu ascendent în Pești, au o săptămână bogată în relaționări, în acțiune. Atenție la tendința de a vă considera superiori față de ceilalți. Marte din casa 7 vă amplifică energia de a fi disciplinat, asta e un lucru bun, dar și cu atitudine de om prea perfecționist. Și există o tendință să găsiți defecte tuturor, asta pentru că doriți îmbunătățiri. Iar aici e o mică problemă pentru că acest criticism poate crea tensiuni și conflicte. E o săptămână în care aveți nevoie să aveți compasiune, răbdare,
să selectați ce lucru e cu adevărat important ca să nu vă irosiți energia pe conflicte inutile. Încercați că vă exprimați nemulțumirile într-un mod constructiv. Astfel e o săptămână romantică și pasională pentru cei cu ascendent în Pești, pentru că conjuncția Soare-Jupiter e la voi în casa poftei de viață și a romantismului și a dragostei. Deci aveți voie bună, doriți să ieșiți, să vă distrați, să vă simțiți bine, sunteți mult mai optimiști. Și luna nouă vă încurajează să vă îndrăgostiți, dacă chiar vă doriți asta. Deci singura chestie e că dorința voastră mare pentru distracție și ieșiri vă poate face să cheltuiți prea mulți bani și să vă îngrijorați după aceea că, vai, am cheltuit prea mulți bani. Pentru nativii cu ascendent în Berbec, cu Saturn în prima lor casă, au o perioadă de autoritate. Sunt serioși, poate rigizi, au o personalitate serioasă, disciplinată, dar Saturn aici îi provoacă să-și redefinească personalitatea prin diferite blocaje de identitate. O parte din ei se pot confrunta cu acest lucru. E pusă în scenă imaginea personală, modul în care ei se afirmă. Jupiter în casa a patra îi aduce în nucleul existenței lor. Pot fi preocupați de rădăcinile lor, de căminul lor. Conjuncția Soare-Jupiter le poate scoate la suprafață sentimente profunde, puternice și copleșitoare. Posibil să nu se simtă înțeleși de cei apropiați, să aibă așteptări foarte mari. Posibil să-și exprime mai dificil sentimentele față de copii, soț, mamă, tată. Există evenimente legate de părinți, cu luna în casa a patra și soarele acolo. O parte din berbeci realizează că anumite tradiții nu îi mai ajută, nu se mai regăsesc cu ele și se pot desprinde de anumite ideologii de familie. Sunt susținuți să curețe tipare karmice familiare, care i-au ținut pe loc, sunt susținuți să ierte membrii ai familiei și să oprească anumite greșeli de neam pe care alți membri le-au perpetuat. Anumiți berbeci vor dori să se simtă mai independenți și să nu mai fie așa presați de familie. Venus din casa banilor le oferă o perioadă, cel puțin cât stă pe acolo, de daruri, venituri în plus și oportunități financiare. Pentru nativii cu ascendent în Taur, am ajuns la ei o perioadă de concluzii, o perioadă de închidere a unei etape în care au fost provocați să se reinventeze, să prindă curaj. Din 2019 și până acum, toți nativii în Taur, cu ascendent în Taur, cei cu planete în Taur personale, cu marcaje puternice, au trecut prin situații care i-a scos din zona de confort. Mulți poate nu se mai recunosc. Uranus a traversat semnul Taurului și acum se află pe un grad anaretic, e o poziție foarte importantă, dar mai ales pentru ei. Pentru că aduce răsturnări de situație, de identitate, aduce eliberări forțate de tipare vechi. Uranus aduce ce vrea el, pentru că e cea mai electrică și rebelă planetă. Dacă vă confruntați cu rupturi bruște, treziri bruște, orice eveniment brusc din viața dumneavoastră, acelea sunt influențate în cea mai mare parte de Uranus în Taur. Gradul anaretic forțează mult și mai mult vă forțează să ajungeți la o concluzie, pentru că e un final de ciclu și Uranus în semn de pământ fix nu s-a mișcat foarte repede. E o frustrare pentru că Uranus se simte mai bine învărsător, unde are mai multă libertate, iar în semnul Taurului s-a mișcat cu frâna de mână trasă. Puteți trece prin crize de identitate, adică să nu vă mai regăsiți, să aveți alte idei, mai provocatoare. Ieșiți din tipare, nu mai țineți cont de părerile altora. Vă simțiți mai revoluționar, mai rebel. Acceptați ce va duce Uranus în Taur, onorați-vă autenticitatea, pentru că e un mesaj important și, dacă ar fi să zic, e să aveți încredere în voi, pentru că sunteți susținuți de conjuncția Soare-Jupiter de pe casa a treia, care vă aduce un har în exprimare, în idei. Aduce expansiune, gândire pozitivă, legături emoționale bune. Așa că pentru nativii cu ascendent în Taur, pentru cei cu soarele în Taur și pentru cei cu planete în Taur, pe ultimul decan, e o săptămână destul de importantă. Nativii cu ascendent în Gemeni
am ajuns și la ei, au o săptămână cu oportunități financiare. E foarte posibil ca veniturile lor să crească, să primească o primă, o avansare, care să le aducă un salariu mai mare. Se anunță o săptămână bogată în relații și socializare. Saturn e pe casa 11 și cere disciplină și răbdare în ceea ce privește grupurile sau proiectele de viitor. Din o perioadă în care aveți nevoie de disciplină pe plan colectiv, posibil să fiți purtători de cuvânt, să deveniți mentor și să aveți o deschidere mai mare la ceilalți, cuvântul dumneavoastră să cântărească mai greu. Aveți nevoie să învățați să construiți proiecte de grup, fără să vă sacrificați propriile nevoi, fără să vă sacrificați propriile nevoi materiale și siguranța personală. Nu vă lăsați deznădăjduiți dacă lucrurile se mișcă mai greu sau anumite dorințe pare că nu se împlinesc. Nu vă rețineți mult, aveți grijă la autosabotaj și nu dați prea mult de la voi. Uranus în grad anaretic pe casa 12 vă poate da anumite tracasări, anumite evenimente bruște care să vă macine și să vă neliniștească. Pot apărea evenimente bruște în care, nu știu, vi se propune să plecați într-o altă țară. E momentul să vă încheiați toate lucrurile care nu... să încheiați cu toate lucrurile care nu v-au ajutat să evoluați. Poate o perioadă în care revin foste iubiri toxice, foste proiecte toxice sau persoane toxice. Nu le mai dați credit pentru că ele vin să încheiați odată pentru totdeauna. Uranus în Gemeni din 7 iulie, dar mai discutăm până atunci și o să vă aducă oricum o etapă nouă de viață, așa că renunțați la tot ce v-a făcut rău. Și cu toate astea, chiar dacă săptămâna se anunță cu posibile blocaje, va fi o săptămână în care nu merită să vă pierdeți speranța pentru că schimbările aduc lucruri bune.